Hai să unde mergem? Pe Bergamo. Bergamo? Am luat tren de la Bergamo la Brescia și de la Brescia la Veneția. Ieftin. 17 euro, nu e ieftin de persoană. Decât 44. Am ajuns în Brescia. Mai avem încă, cred că 2 ore de tren. Brescia. Ce faci? Mănânci? Avem de așteptat trenul 2 ore în Brescia, cel care merge la Veneția, așa că am decis să venim la Frecciarossa. Suntem într-un supermarket și Gabriela a descoperit vreo 10.000 de feluri de paste. Păi nu sunt. Căutăm o bancă! Suntem încă la Brescia și nu găsim o bancă pe care să stăm. Avem trenul într-o jumătate de oră. Italienii nu au bănci de stat. Hai acolo! Da, la Cocogut. Sari peste tren. Eu știu că vrei să scapi de mine, dar nu de ușor. Nu-i imaginar. În sfârșit am ajuns la Mestre. După cât am făcut? 6-7 ore. Nu mai știu. Hai că bine, am ajuns. Mă duc să ne cazăm ca un trântor. Albinuță, mă, că ești trântor. Ne-am luat înghețată și Gabriela o mănâncă din 2 mușcări. Best. Deci, asta cu iaurt, cred că aș mânca non-stop. Non-stop. Da. Eu mi-am luat cu nocciolă, cu... Nu, era gianduia. Hai, că vreau să dau o limbă la înghețată. Gianduia și pistachiu. Hai, gata, vreau să dau o limbă la înghețată. Nu? Acum mergem în Veneția. Ce scaun? Da. Black Boss. Am pierdut un tren, dar l-am luat pe următor. Mai erau încă vreo 20 de trenuri, deci sunt o grămadă pentru Veneția. Eu a fost foarte dezamăgit de că am pierdut trenul ăla. Welcome to Venice. Ne-am oprit la primul bar pe apă și am luat 2 beri. Și acum ne plimbăm printre străduțe, random. Hai. Ne pierdem. Ne pierdem? Capul. Hai să căutăm, ce căutăm? Piața San Marco. Haide! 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 Hai, prea mult make-up. Hai! Nu mai stăm! Haide! Hai! Hai! Afară! Afară! Ponte de Rialto e podul îndrăgostiților. Oh, ce drăguț! Începem episodul 1? Ha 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 ha!
San Marco. Da. Unde am ajuns? Piața San Marco. Unde pleci? Nice! Ne-a luat 4 ore să ajungem aici. Ne-am plimbat o grămadă și acum am decis să... Da, ne cam dor picioarele, am decis să o luăm înapoi încet, încet. Că mâine avem de explorat Murano, Burano și tot restul. Da, mai ales că n-am dormit deloc. Așa că, da, mergem încet spre casă să mâncăm ceva. Ciao! E adâncă, are vreo 1 metru. Nu e așa de adâncă. Am fost să mâncăm niște paste la un restaurant care am găsit pe TripAdvisor și proprietarii erau din sudul Italiei. Bă! Deci ne-a pus ăla 1 kg de paste de fiecare. Ea și-a luat ceva cu creveți, eu mi-am luat cu pancetta, ceva de genul. Fuck! Suntem full. Deci cred că până mâine nici măcar nu mai vrem să mâncăm. Hai, ne băgăm la pat direct și cred că o să dăm KO. Deci ne vedem când ne vedem.